Bine v-am găsit! Martie ne aduce deja din plin zile cu soare, emoții de primăvară și evenimente de suflet. Despre unele din ele vom povesti și noi astăzi. În anul jubiliar, când vom marca 75 de ani ai Marii Victorii, raionul Dubăsari a luat start acțiunea Eroii Noștri. Centrul Culturii Moldovenești de la Universitatea de Stat Nistreană, la 10 ani de activitate rodnică, asemenea unei case mari. Cu această ocazie, el a primit oaspeți. Promovăm cultura poporului nostru și simțim din plin sosirea primăverii. Satul Tașlâc a găzduit ediția a 5-a a festivalului din Zestrea Neamului. Suntem în anul jubiliar, când vom marca 75 de ani ai Marii Victorii. Raionul Dubăsari cu această ocazie a luat start acțiunea Eroii Noștri. Inițiator este Direcția Învățământ, scopul ei de a acumula materiale despre pedagogii veterani ai Marelui Război pentru apărarea patriei și apărătorii Republicii. Anii de grea cumpănă ai Marelui Război pentru apărarea patriei tot mai mult pleacă în istorie. Curând vom marca jubileul Marii Biruințe, dar nici când nu va fi uitată jertfirea de sine a ostașului sovietic, lupta și eliberarea de sub jugul fascist nu numai a țării proprii, dar și a Europei întregi. Și-au adus aportul la apropierea biruinței și pedagogii care au muncit pe acest tărâm 10 de ani. La moment, în toate instituțiile școlare din raionul Dubăsari activează muzee, în care sunt prezentate materiale despre pedagogii veterani ai Marelui Război pentru apărarea patriei. Conducerea Direcției Învățământ a luat decizia de a le acumula și a crea o arhivă electronică. În afară de aceasta, toate datele vor fi prezentate pe site-ul orășenesc. La Școala Medie Moldovenească numărul 3, studierea și arhivarea documentelor despre pedagogii veterani a început încă în 2010. Acumularea se făcea treptat din cauza că informația era puțină. Din această cauză, noi ne adresam la diferite organizații. Cel mai mult în acumularea informației ne-a ajutat Comisariatul Militar din orașul Dubăsari, care ne-a transmis cartele militare referitor la informații despre veterani. Un mare aport la acumularea informațiilor ne-au adus și rudele. La noi a fost un pedagog, Alexandru Davidovici Abramov, care a activat la noi în școală, a fost învățător de limbă și literatură moldovenească. Dumnealui, în afară că preda la școală, scria foarte multe poezii. Informația aceasta noi am aflat-o mai târziu de la rudele care s-au aflat la început în Germania, apoi au plecat în Canada. Elevii, în comun cu pedagogii, au prelucrat sute de documente, diverse materiale ce țin de calea de luptă a pedagogilor veterani, despre decorațiile lor, locul de muncă și viață. La moment, în proces de studiere, sunt materiale vizând 7 persoane. Noi acumulăm materialul despre Prodan Vasile Constantinovici. Vasile Constantinovici a lucrat la noi la școală, a fost învățătorul de istorie. Ne-a predat istoria, era un profesor erudit, foarte harnic. Ca să aflăm tot materialul, ne-am adresat la rudele. Rudele erau în diferite țări, a fost foarte greu să facem legătură, dar totuși materiale avem, materialul e foarte interesant. În această acțiune, pedagogii împreună cu elevii acumulează materiale în care oglindesc viața veteranului, materiale despre familia sa, unde au activat, unde au lucrat, materialele care oglindesc viața din acea perioadă a Marelui Război pentru apărarea patriei. Consider că aceste activități, aceste măsuri dezvoltă în elevi simțul patriotic, le dezvoltă dragostea față de patrie, deoarece viitorul nu deschide ușa celor ce vin fără trecut. Către jubileul de 75 de ani ai Marii Biruințe, în raion sunt desfășurate un șir de activități, concursul desenelor și compunerilor, acțiunile Alături trăiește un veteran și Strada Eroului. Școala Medie Moldovenească numărul 3 se află pe strada ce poartă numele eroului Uniunii Sovietice Ion Șicunov. Dumnealui a participat la eliberarea dubăsarilor în primăvara anului 44. A fost în componența echipajului T-34, care în timpul luptelor a căzut în râul Nistru. Pe colina Gloriei sunt înhumate osemintele eroului și încă ale 3 membri ai echipajului. Școala noastră se găsește pe strada Șicunova numărul 1. În această cauză noi am hotărât să căutăm informații referitor cu acest erou. Informația este, dar e foarte puțină. De această cauză am hotărât să ținem o legătură cu orașul în care dumnealui s-a născut și în școala în care a învățat. Am scris o scrisoare către școala dată. Ea se află în Rusia.
regiunea Altai. Așteptăm răspuns, sperăm că informații suplimentare referitor cu Șcunov o să vină la noi. Pentru elevi, asemenea acțiuni sunt deosebit de necesare, spun pedagogii. Ei studiază mai bine istoria țării, perioadele groaznice pentru popor. Le cultivă simțul patriotic și respectul față de veteranii Marelui Război pentru apărarea patriei. E foarte principal că să știi istoria veteranilor, să iubim patria și meleagul nostru. Acțiunea se va sfârși la 7 mai, iar toate documentele ce țin de viața veteranilor pedagogi vor fi acumulate și creată arhiva electronică. Apoi, datele vor fi prezentate pe site-ul orășenesc. Fiecare doritor va avea acces liber la studierea istoriei și a căii de luptă a eroilor ce au adus pacea în 45 și încrederea în viitor. Centrul Culturii Moldovenești de la Universitatea de Stat Nistreană, la 10 ani de activitate rodnică. Asemeni unei case mari, centrul în această zi jubileară a primit oaspeți. La sărbătoare au venit reprezentanții ai diferitor popoare ce locuiesc în Nistrenia, plai multinațional, unde își cunosc limba și rădăcinile. Centrul Culturii Moldovenești de la Universitatea de Stat Nistreană Taras Șevcencu activează 10 ani. Deschis în mod simbolic în zilele mărțișorului, el în întreaga această perioadă a promovat păstrarea tradițiilor și obiceiurilor neamului nostru. Sute de activități artistice, științifice, educative au loc aici. Putem numi Centrul Culturii Moldovenești adevărata casa mare a universității. Aici vin delegații, aici facem și luăm cunoștințe de ultimele manuale școlare, diferite de săptămânalul Adevărul Nistrean, alte activități din mass media. Este un prilej când întâlnim oaspeții. Acest lucru era imposibil dacă nu era să fie susținerea conducerii Republicii noastre, pentru că alte centre de cultură întotdeauna mizează pe ambasada rusă, ambasada ucraineană, noi moldovenii n-am avut pe cine miza. Și de ce am mizat? Pe conducerea noastră. Îi mulțumim și aducem deci felicitări centrului și ne gândim spre noi realizări. De-a lungul anilor, în acest centru au muncit colaboratori științifici, savanți filologi, prin contribuția cărora au ieșit de sub tipar dicționare, manuale, material didactic. Ei se ocupă de cercetarea particularităților istorice, lingvistice, culturale ale moldovenilor din Nistrenia. 10 ani în urmă, eu am participat la deschiderea acestui centru. Adresez cuvinte de mulțumire tuturor persoanelor care zi de zi lucrează aici, deoarece el îndeplinește un rol important în societate. Mă bucur că Centrul Culturii Moldovenești activează și se dezvoltă. La dispoziția studenților filologi, în centru este tehnică de ultimă oră, literatură artistică, manuale, etc. Aici se desfășoară activități de nivel republican și internațional. Ne mândrim că avem așa centru unde noi avem posibilitatea de a ne arăta talentele, de a participa la diferite măsuri. Mă bucur că anume sărbătoarea jubileu centrului a coincis cu sărbătoarea mărțișorului, cu primele zile de primăvară. Asemeni unei case mari, centrul în această zi jubileară a primit oaspeți dragi sufletului. Într-o cunună multinațională s-au împletit urările de bun augur, care au răsunat în limbile popoarelor ce locuiesc în Nistrenia, plai multinațional, unde își cunosc limba și rădăcinile. În zilele mărțișorului, satul Tașlâc din raionul Grigoriopol a găzduit ediția a 5-a festivalului din Zestrea Neamului. Au participat colectivele folclorice și reprezentanții artei decorativ-aplicative atât din satele raionului Grigoriopol, cât și oaspeții din Slobozia. Acest eveniment tradițional le permite participanților și spectatorilor să promoveze cultura poporului nostru și să simtă din plin sosirea primăverii. Casa de Cultură din satul Tașlâc a adunat la ediția a 5-a festivalului raional din Zestrea Neamului 18 colective artistice. Activitatea a fost desfășurată în două nominalizări. La prima, obiceiuri, datini, tradiții de primăvară-vară. Au evoluat 7 colective folclorice și 2 teatrale. La a doua, expoziție de artă decorativă. Au participat atât colectivele venite din satele raionului Grigoriopol, cât și oaspeții din raionul Slobozia. Acest festival este nu numai pentru a păstra cu sfințenie tradițiile și obiceiurile datinile populare noastre moldovenești, pentru a face acea prietenie, pentru a face schimb de experiență. Acest festival astăzi nu se oprește aici la Tașlâc, data viitoare merge mai departe, Speia, Teiu, Mălăieștiu, adică zona din sud
festivalul Asol Cutremure. Dreptul de a deschide festivalul i-a fost oferit colectivului gazdă, Izvoraș. La moment, ansamblul este format din 25 de membri, care montează în scenă adevărate spectacole folclorice. De această dată, locuitorii satului Tașlâc au prezentat vechea tradiție, coacerea plăcintilor reci. Suntem foarte bucuroși că la numele noi în sat au ales să petrec acest festival. De ce? Fiindcă aici avem un sat pitoresc, un sat frumos, un sat pe malul Nistrului, un sat cu oameni iubitori de muncă, de muzică, oameni care au tare frumoasă tradiție, obiceiuri, care sunt lăsate de la moșii, strămoșii noștri. La fiecare nuntă, la fiecare cumătrițe, se făcea acest lucru, se pregătea cuptorul de cuvară, se bătea vatra, ca la moldoveni. Din anul 2007, membrii colectivului Izvoraș au adunat în jurul la 100 de cântice despre mamă, țară, dor de plai, oamenii harnici și ospitalieri și multiple tradiții, obiceiuri. Această măsură folcloristică și de etnia moldovenilor noștri este condusă deja de 5 ani de președintele filialii Uniunii Moldovenilor din Grigoriopol, Natalia Dumitrașcu, susținută de șefa Direcției de Cultură din acest region, de doamna Ludmila Chiricoi. Este o sărbătoare a sufletului moldovenilor noștri. Cine dacă nu noi vom păstra cultura? Cine dacă nu noi vom păstra limba noastră moldovenească? Și noi vom face tot posibil ca limba noastră să fie veșnic pe altarul comunității mondiale. Folclorul este inima poporului. Menținem folclorul, îl promovăm, cu el trăim, cu el ne alinăm. El ne întristăm, folclorul este viața noastră. Avem o scenetă, leagănul, este un obicei primul scăldat a pruncului. Și avem un concert, mic concert, la festival consacrat mărțășorului. Suntem bine dispuși, felicităm toată lumea cu primăvara, dorim mult sănătate și ne bucurăm de atâta lume care participă și susține această sărbătoare ca mărțișor. Colectivul folcloric Datina Străbună din satul Mălăiești, raionul Grigoriopol, are în repertoriul său multiple tradiții și obiceiuri nu numai de iarnă, dar dedicate și altor anotimpuri ale anului. Colectivul nostru are deja 5 ani de când activează și acest festival frumos tot își celebrează astăzi jubileul de 5 ani. De aceea ne bucurăm foarte mult că am fost la toate etapele acestui festival. Astăzi am venit cu un obicei din bătrâni foarte frumos care se numește scoaterea din fașa copilului. Tradițiile și ne adună, ne unesc, ne fac mai integre, deoarece fiecare stărui să fie câte un crâmpeu, ceva nou, ca să fie... Pentru generația tânără să arătăm multe tradiții interesante, să nu uităm tradițiile, să nu uităm istoria, fiindcă istoria se bazează pe trei piloni. E neam, tradiții, obiceiuri. Participăm în tot anul la festivaluri, la concerte, la tradițiile de sate, la hramurile satelor. Mulți suntem copii acolo și ne ducem noi, tot colectivul. Și ne mândrim colectivul nostru, toate fetele sunt mândre, sunt voioase, sunt frumoase. În Casa de Cultură au fost prezentate diverse expoziții ale meșterilor populari. Coșuri din lozie, sculpturi din lemn, lucrări din fâșii de stofă, pănuși, goblen, o întreagă varietate de mărțișoare. Prezentăm diferite lucruri care sunt făcute de noi. Lucruri nou care am făcut este ca o masă, două scaune. Am făcut mărțișori, am făcut frumoși, mai facem lucruri care trebuiesc să le arătăm la oameni. Și e frumos, și bucuri oamenii de aceste meșteșuguri care le facem noi. Ana Păscari, directorul Casei de Cultură din satul Speia, a adunat în jurul său un grup de elevi, amatori de lucru manual. Din 2013 și până în prezent, membrii cercului Moara din Hârtie confecționează variate lucrări, însușesc tehnici noi de artă decorativ-aplicativă. La festival au prezentat multiple mărțișoare. Avem mărțișoare confecționate din ață, mărțișoare confecționate din hârtie și avem deja și mărțișoare confecționate din pănuș.
le place mărțișorul, pentru că mărțișorul ne caracterizează pe noi moldovenii. De 1 martie toți copiii de cercul își dăruie mărțișorul unul altuia, dăruie mărțișorul și mamelor, taților, prietenilor, tuturor. Artiștii amatori ai colectivului Busuioc din Spiia au un repertoriu cântece cu o tematică bogată, coborând din deal la vale, la Gheorghiță la portiță, Dumă dorule la mamă și multe alte. Foarte mă bucur că și astăzi suntem prezenți alături de alte colective în care ne putem să luăm unii de la alții ca exemplu, ca obiceiuri și ca tradiții. Sunt mai mulți membri colectivului care strâng cântece din sat populare, care sunt transmise din generații în generații și care s-au pierdut cuvintele sau ceva, noi încercăm să le perfecționăm. Activitatea a reușit. Toate colectivele participante la festival au demonstrat că orice popor va avea viitor dacă își păstrează rădăcinile și tradițiile. Despre primăvară și iubire în limba muzicii și dansului popular. În această săptămână în Palatul Republicii a avut loc închiderea Mărțișorului 2020. Onoarea de a scrie ultima pagină a Festivalului Florilor și Sufletului i-a fost oferită ansamblului de stat de cântece și dansuri populare Viorica. Viorica, un cuvânt cu mai multe sensuri, nume de fată, floare de câmpie, instrument muzical și, desigur, denumirea celui mai vechi colectiv al Republicii noastre, Viorica. Anul curent pentru el e unul deosebit. Ansamblul ne bucură cu o maestrie perfectă și ne scaldă sufletul în frumusețe de-a lungul a 75 de ani. Din dansurile populare cu foc, Hora Satului, Răzășească, Zorile Nistrene, suitele de balet bulgară, Țigănească, a savurat cândva aproape întreaga Uniune Sovietică. Evoluările la diferite festivaluri i-au adus ansamblului o mare popularitate nu numai în Nistrenia, dar și în Cuba, Turcia, Grecia, Italia, Germania și alte țări. Festivalul Mărțișor, o tradiție moștenită din strămoși, împreună cu cele două fire, alb și roșu, simbol al curățeniei și purității. Acesta e timpul când vrei să le oferi celor dragi căldură și dragoste, să savurezi din patrimoniul cultural al poporului nostru și anume din maestria lui, inclusiv și a ansamblului de stat Viorica, motivele căruia ascund în sine spectrul multinațional al Nistreniei. E o sărbătoare frumoasă pentru toate doamnele, o sărbătoare frumoasă pentru toți pământenii noștri. Este o sărbătoare de primăvară unde se cântă frumosul, se dansează frumosul, se aduce numai cele mai bune cântece și cele mai vesele dansuri. Se aduce în dar la toți orășenii, la toți spectatorii, un program ales din tot repertoriul ansamblului Viorica, un repertor cel mai frumos, cel mai gustos, cel mai vesel. Așa e sufletul omului. Când vine primăvara, apare o dorință arzătoare de a dansa și cânta. Odată cu natura, renasc și sentimentele, se înnoiesc puterele. Oamenii de artă culeg noi forțe de a crea. Este o sărbătoare sufletească, acolo unde se demonstrează toată creativitatea, tot ce ține de cultura unui popor. Pentru că astăzi ne întâlnim și cu dans și cu muzică. Astăzi, împreună cu dirijorul, am ales așa, o piesă mai specială, nici muzică populară, și am venit în special pentru doamnele, pentru domnișoarele, care nu de mult și-au sărbătorit Ziua Mondială a Femeii, deci această piesă am adus-o în dar în special pentru ele. Lucrând în Viorica de atâția ani și chiar jucând pur și simplu în ansamblu de copii, eu m-am obișnuit că primăvara întotdeauna ne întâlnește cu Festivalul Mărțișor, cu concerte, cu spectacole, cu diferite, știu eu, demonstrații care le-am îndrăgit de mic copil. Dansul se numește, este dans de
glumă care se numește Baba mea, care l-am prezentat cu solista ansamblului Olga Găiduc. Și eu, deci, nu sunt acum artist al ansamblului, dar mi-e drag chestia asta. Fiecare gest, motiv, stil este îndeplinit cu o anumită dibăcie și iscusință. Aceasta necesită o muncă asiduă și dragoste față de ocupație și poporul său, ce poartă faima acestui mod de exprimare a frumosului. Solista ansamblului Viorica, Valentina Ursuleac, activează aici deja 25 de ani și de fiecare dată când asculți cântecele interpretate de ea, simți puterea lor, capabilă să vindece suflete. Astăzi am venit în scenă cu o sârbă foarte frumoasă, cu o sârbă cu temperament, o sârbă moldovenească, despre țară, despre viață, despre muzica noastră, despre dansurile noastre. Primăvara e și o bună posibilitate de a primi oaspeți. De data aceasta, capitala au vizitat-o interpreți de muzică populară, Angela Arsini și Vasile Cebotari, care au venit să bucure nistrinii cu coloritul național moldovenesc. Publicul receptiv i-a făcut să se îndrăgostească de acest meleag pitoresc. Astăzi vom cânta muzică, o romanță, un cântec balcanic și la sfârșit un cântec țigăresc. Bucurie sufletească, să bată din palme că le-a plăcut cântecul și eu, bineînțeles, să mă bucur ceea ce pot face, sănătate că e mai bună decât toate și să dai Domnul să ne vedem și la anul și la mulți ani. Mesajul primăverii și dragostei publicul l-a primit cu mari aplauze. Artiștii au reușit să prezinte frumoasele obiceiuri ale moldovenilor, rușilor, ucrainenilor, bulgarilor. Ei au arătat că e bogat, e viu, trăiește folclorul, iar prin el și noi, reprezentanții lui. Suntem moldoveni și de mult n-am fost la concert moldovenesc. Ne aducem aminte din tinerețe, cum eram noi școlăriți, în vârstă, pe urmă și ne plac festivalul ăsta, că e nostru național moldovenesc. Primăvara pentru mine este reînvierea naturii și mărțișorul ne aduce multă bucurie. Sărbătoarea aceasta înseamnă ceva curat, ceva frumos, când înflorește o floare, când se topește zăpada, viața apare în alt culoare. Au apreciat minunata petrecere a sezonului și un grup de jurnaliști străini. Țara noastră le-a căzut drag sufletului și acum ei filmează o emisiune despre ea. Un loc central în care va ocupa festivalul Mărțișor. La părerea străinilor, el ne caracterizează pe noi înșine. Vorbește despre vatra noastră, a doinelor și horelor. Мы считаем, что подобного рода мероприятия, они очень важны. Considerăm că activitățile de acest fel sunt foarte importante pentru popularizarea culturii. Aceasta îi unește pe oameni, creează o senzație de sărbătoare și aduce bucurii. Astfel a luat sfârșit decada Mărțișorului. Un șir de concerte s-au revărsat ca niște pierle. Pentru a demonstra încă o dată, cultura națională este piatra de fundament, este ceea ce ne definește pe noi ca popor. Pentru astăzi atât, ne revedem săptămâna viitoare cu dispoziție de primăvară și vești bune. La revedere!